instalația Polocuric. În primul rând vreau să zic că mă bucur foarte, foarte mult să fiu aici în fața voastră, să fiu aici pe scenă. Mă simt foarte onorat să fac parte din această comunitate, din clusterul ProEZ și foarte mândru de acest eveniment, pentru că noi am început cu clusterul de la primele ediții și am montat machete alături de parteneri, inclusiv pe Horia Petran, președintele clusterului EZ. Am lucrat împreună la machete, pentru că trebuie arătat și demonstrat fizic, de multe ori, de alte ori, prin povești la telefon, de ce avem nevoie de soluții de eficiență energetică. Și aici nu e vorba neapărat despre prezentarea mea, ci este vorba despre comunitatea care s-a creat aici împreună cu clusterul ProEZ și mă simt tot mai fericit să văd că există lumea interesată de aceste soluții de eficiență energetică, că există constructori care vor să construiască cât mai bine, că avem montatori de ferestre, auditori energetici și foarte, foarte mulți specialiști. Așa că eu nu voi face o prezentare foarte tehnică, pentru că sunt sigur că majoritatea celor care sunt aici se pricep foarte bine la detalii tehnice și chiar și partea de formule o lăsăm în seama auditorilor energetici și a inginerilor, dar voi face o prezentare mai sumară, schematică, unde discutăm despre necesitatea etanșării la aer. Noi la EZ-Shop ne ocupăm cu etanșare la aer și protecție împotriva vântului, să spun așa. Principalele noastre soluții pe care le oferim sunt barierele de vapor și membranele antivânt, împreună cu benzile de etanșare. Să știți că sunt mai emoționat decât de obicei. Dar mulțumesc de care. Acum o să dau drumul la prezentare, trec direct la subiect și după aceea poveștile le lăsăm pe altă dată. Bun. Dacă ne referim la casa noastră, casa pe care o proiectăm, casa pe care o construim sau casa în care locuim, este clar că avem nevoie de niște straturi de protecție. Și când ne gândim la stratul de protecție, în primul rând avem nevoie de un acoperiș asupra capului. Avem nevoie de protecție la apa care cade din cer sau protecție față de zăpadă. Da? Și atunci este vorba de protecție la apă. Și după ce am rezolvat partea asta cu protecție la apă, bineînțeles că căutăm să avem un adăpost, adică să avem și protecție la aer, când bate vântul sau dacă lăsăm ușa deschisă, am văzut că există niște probleme, căldura se pierde rapid. Poate de mici copii am auzit tot felul de replici, trage ușa după tine, închide ușa că n-ai casa în pantă, trage fermoarul la cort. E vorba de disconfortul pe care îl creează lipsa etanșeității sau așa zisul curent care se formează în casă. Și atunci avem nevoie de protecție la aer. Și numărul 3, odată cu aerul cald pe care l-am creat în casă, adică ne-am acoperit, am etașat frumos, avem căldurică, e bine, dar aerul cald poartă mai multă umiditate și depinde cum construim, pentru că acea umiditate ne poate cauza probleme. Și atunci este vorba de protecția la umiditate sau protecția la vapor, să spunem așa. Când ne gândim la vaporii de apă, este unitatea din casă, care acolo prezentă ne ajută să trăim, adică dacă avem umiditate insuficientă, 30%, deja ne trezim cu nasul uscat, nu putem să respirăm bine, trebuie să suplimentăm umidificator. Dacă umiditatea este prea mare, atunci iarăși există un disconfort. Și din această cauză ea trebuie reglată și trebuie să avem grijă să fie parametri buni, dar mai mult de atât să nu producă daune structurale. Dar până să ajung acolo, trec la subiectul 4, care este termoizolația. Deci avem acoperiș, protecție la apă,
protecție la aer, adică ferestre etanșe, că sunt de la Helios, Maxima, Q-Fort sau alți prieteni de noștri din domeniu. E important să avem etanșare bună, protecție la vapor și termoizolație bună. Dacă aceste trei zone, să zic așa, nu sunt respectate sau îndeplinite, degeaba am o termoizolație foarte bună dacă îmi foc pe ea. Pentru că efectul ei se va reduce foarte, foarte mult și nu-și mai face, să zic așa, nu-și mai îndeplinește rolul cu succes. Și aici am schițat o schemă de casă. Este un desen foarte, foarte rudimentar, dar observăm aici la exterior că avem zona de protecție la apă, adică apa, ploaia, zăpada, este dusă către exterior și nu ne provoca, pur și simplu. Cam asta caută toată lumea. Avem partea de ferestre, avem un echipament de încălzire, un echipament de răcire. Aici sunt prezente și niște străpungeri, pentru că eu discut despre etanșeitate, la asta mă refer la străpungeri, rosturi care pot să genereze un flux de aer cald care trece către exterior. Noi încălzim aerul interior cu echipamentul nostru de încălzire. Lasă stai și mă curcă. Poate fi un echipament de încălzire și o pereche, pompă de căldură și eminent centrală, nu contează acest echipament, dar aerul pe care îl avem aici în casă trebuie să-l păstrăm acolo cald. Și dacă ne gândim, de exemplu, la testul de etanșare, că la o casă pasivă trebuie să avem maxim 0,6 schimburi de aer pe oră, adică maxim 60% din volumul casei. La casele existente în România și construite, testele de etanșare ies undeva pe la 5, 7 și chiar până la 12 schimburi de aer pe oră. Când avem 12 schimburi de aer pe oră, este clar că echipamentul nostru de încălzire va funcționa de 12 ori mai mult. Adică poate să funcționeze într-una. Și sunt sigur că mulți dintre voi știți despre pompe de căldură montate pe case, să zic așa, ineficiente, unde etanșarea lipsește sau unde termoizolația bună lipsește, pompe de căldură care nu fac față sau consumă foarte mult. Dar acolo nu este vina echipamentul, este vorba despre anvelopa clădirii care nu este destul de etanșă sau are foarte, foarte multe punți termice. Nu, și atunci noi încălzim aerul în casă cu bani, bineînțeles, pe care îi dăm afară pe ferestre, dacă nu le etanșăm bine cu benzi. Pe deasupra, în cazul în care avem niște străpungeri în zone termoizolate, cu vată, cu celuloză sau cu alte materiale permisive la vapor, acolo se pot face acumulări de umiditate. Se pot face acumulări de umiditate care pot genera și condens. Și în urma condensului generat, dacă persistă mai mult timp, acolo poate să apară și mucegaiuri. Dacă este o structură din lemn, lemnul e un material viu și condensul și umiditatea persistă acolo. Dacă mai avem și anumite defecte la acoperiș, știu eu, a fost omis spațiul ventilat, am omis partea de difuzie la vapori, o să persiste și mai mult și poate duce până la mucegăirea sau putrezirea structurii. Dacă este o structură metalică, la fel, poate duce în timp la corodarea structurii. Și de aceea este foarte, foarte important să etanșăm. Străpungerile, bineînțeles, printr-un fenomen de convecție, adică pierdem aer cald pe aici, intră aer rece prin alte zone, în acel moment curentul de aer se accentuează, pierderea de energie se accentuează și mai mult. Cum am zis, pot să apară și zonele acelea cu multă apă, pentru că apa este foarte sănătoasă, este foarte, foarte bine să ne hidratăm, dar nu neapărat în casele noastre nu e sănătoasă. Și aici am, să zic așa, un mic studiu. Dacă avem o stratificație clasică pentru acoperiș, cu vată bazaltică la exterior, cu montanți de lemn, cu vată bazaltică între montanți, sau poate fi și celuloză, pentru cei de la isobin. Eu sunt obișnuit cu vata, că noi avem și echipa de montaj de nou vata. Ok. O placă de gips carton și o barieră de vapori.
Prin această stratificație, prin material, dacă avem totul etaj, pot să treacă undeva la 0,5 grame de apă pe zi, într-o zi de iarnă. Astea 0,5 grame de apă, dacă le înmulțim undeva cu 90 de zile, înseamnă 45 de grame de apă, adică foarte, foarte puțină apă. În schimb, pe același metru pătrat, în aceeași stratificație, dacă avem o problemă în bariera de vapor, sau să spunem că avem aici un rost de 1 mm, printr-un rost de 1 mm cu lungime de 1 metru, pe timp de iarnă, într-o zi friguroasă, pot să treacă până la 800 de grame de apă. Dacă mai avem și probleme la exterior sau nu avem o difuzie foarte bună, acea apă poate să condenseze, adică vaporii de apă se transforme în condens și să stea aici pe structură, pe OSB, pe structura metalică sau pe structura de lemn. Cam asta este. Nu ce scuze, dar chiar am emoții. Sunteți aici foarte mulți și voiam să spun că asta este apa care poate să ajungă în structura unei case dacă avem o lipsă de detașare. Și cam asta este apa care poate să ajungă acolo dacă detașarea este făcută bine. Acum vreau să invit aici pe scenă și pe colegii mei de la Enzel Shop și Renovata. Haideți! Sunt colegii care mă susțin zi de zi și ceea ce vedeți voi acolo pe YouTube este datorită lor, datorită Mătălinei. Și la fel aș vrea să invit și pe ceilalți activiști Enzel, cei cu tricouri, membrii clusterului Pro Enzel și cei fără tricouri, pentru că aici este vorba despre ei.